de a jucat o finală. Iată-l pe Șerban Sere, fost campion național vremea când juca, dacă nu greșesc, are un singur titlu de campion și acela nu obținut cu Oradea, pentru care a jucat mai multe sezoane, ci ținut cu Piteștiul. A început meciul, prima posesie este a gazdelor. Mandache întoarce la Lucici, Lucici înapoi la Mandache. Barnett la 3 puncte, aruncare scurtă, recuperează tot Barnett și lasă mingea în coș. Barnett, Franklin, Lucici, Nuhanović și Mandache, cinciul de start al gazdelor. Pilcevic, Pantici, Burlacu, Biro și Hargrove sunt titularii trimiși în teren de Oliver Popovic. Nuhanović încearcă să iasă în spatele lui Pantici. Cei doi au fost coechipieri la CSM Oradea în sezonul precedent, se știu foarte bine, au jucat de atâtea ori 1-1 la antrenamente. Acum s-a flerat un fault ușor, după părerea mea, la ieșirea lui Nuhanović din spatele pivotului. Pantici întoarce la Burlacu, Burlacu pleacă pe lângă Lucici, înapoi la Pantici, aruncare foarte bună, care pivotul craiovenilor egalează la 2. Același Barnett își asumă aruncarea. Aruncare ratată și acum Pantici, Hargrove cere mingea în posta, primește cu Mandache în spate, ce bine s-a întors Hargrove, Mandache intervine însă foarte bine. Aruncare frumoasă a celuiași Hargrove. Clujul s-a despărțit de Hargrove. Acest center a vrut să întărească echipa, sunt la un jucător care își dorea mai mult să primească mai multe minci, să aibă o importanță mai mare în formație. A venit Hargrove Racaeva și primește ceea ce vrea, are și minute multe pe teren și are și mingea de fiecare dată când noi Burlacu. Intercepție acum a craiovenilor, Pilcevic, Hargrove așteaptă în stânga, primește, întoarce la Pantici, pleacă pe lângă Nuhanović care alunecă și sunt 2 puncte simple pentru Pantici. Liber acum Burlacu protestează, la decizia lui Trofim intervine imediat Ciprian Stoica și capitanul Craiovei face pasul în spate. În prima fază n-a fost, dar apoi a fost o intervenție neregulamentară a lui Cătălin. O liberă ratată de Nuhanović. Faulta cu Mandache asupra lui Hargrove. Hargrove pentru Pilcevic. Pantici se întoarce pe stânga, ratează însă semicârligul, recuperează Mandache care pleacă repede. Tranziție ofensivă, Mandache, trecere spectaculoasă, Lucici și acum Franklin.
din nou Lucic la 3 puncte, liber Lucic, aruncare lungă, recuperează Büro. Servis Büro, lasă la Hargrove. Punct avantaj în favoarea Craiovei. Burlacu, Pilcevic, aruncare de 3 puncte superbă a lui Pilcevic. Ce stop shoot îi iese conducătorului de joc de astăzi al Craiovei. Craiova cu doar 5 străini pe foaie. Pilcevic, Pantic, Büro și Hargrove titularii, plus Micić pe bancă, marchează Barnett. O aruncare la fel de spectaculoasă ca cea a lui Pilcevic de mai devreme, numai că abilitatea a fost de 2, de 3 puncte. Greșește Pilcevic, Franklin face intercepția și Pilcevic îl faultează. A cerut un fault în primă fază Radenko Pilcevic. Chiar apoi l-a faultat pe Will Franklin. Lucic încearcă să dea de sus peste Pantic. S-a apărat regulamentar Pantic, Lucic n-a reușit finalizarea. Colț la Hargrove, aruncare ratată, recuperează Franklin care pleacă repede, este un 4 contra 3. La orădenilor, Barnett, Barnett, fade away, elegant, al lui Sean Barnett. Ratarea lui Pantic, nu reușește Büro să agațe așa să minge care iese în afara terenului. Ratează Mandache, recuperată Büro. Pe Büro, angajare la Pantic, da, a lăsat frumos piciorul în spate. Pantic s-a înșurubat pe lângă Lucic și a scos faultul. Iese mingea din coș lui Hargrove. Pantic aproape de o recuperare ofensivă și coș însă incomodat de Nuhanović acolo. Nuhanović cu Burlacu speră fault la intervenția capitanului Craiovei. Mandache pentru Nuhanović, aruncare perfectă a pivotului Orădean. Și acum din nou Craiova în ofensivă, Oradea conduce 11-9. Pilcevic este conducător de joc, la oaspeți lipsește Johnson la această partidă și Bozović. Vă spuneam, Pantic, Büro, Hargrove, Pilcevic și Micić sunt cei 5 străini pe care i-are la dispoziție Popović în partida de astăzi.
Pentru Pilcevic, frumoasă acțiune, a fost un dribling cu care s-a apropiat de coș, s-a eliberat în același timp, a ratat însă aruncarea Pilcevic și acum Lucic lasă la Mandache, înapoi la Lucic, ezită în primă fază Lucic, Muhanović cu Pantic lângă el, coboară Franklin Lucic la 3 puncte de data aceasta și asumă șutul, ratează însă, recuperează Hargrove și acum Pilcevic. Bogdan Popescu, cel care a intrat în locul lui Burlacu, se luptă pentru poziție acolo în 3 secunde. A apărat însă bine Lucic. Pantic cerea mingea, Pantic supa nou, a fost o încercare de angajare a lui Biro. Iată aici minge scăpată de Biro și apoi faultul lui Hargrove asupra lui Andrei Mandache. Dublă schimbare în echipa Craiovei. Micici cu numărul 15 a intrat împreună cu Vlad Negoițescu. Numărul 12, Negoițescu se apără la Lucic, primește Orădeanul. Lucic încearcă să se apropie de panou, acțiune în forță, la care Negoițescu replică cu un fault. Sunt în penalizare craiovenii, de aceea gazdele beneficiază de două libere. Uroș Lucic stă la linia aruncărilor de un punct și este primul punct marcat de Lucic în partida de astăzi. Barnett și Nuhanović au fost cei care au înscris toate punctele orădenilor până acum. Barnett, ce eroare fac craiovenii la recuperare. Sean Barnett prinde ofensiv și este timeout cerut de antrenorul Popovici. Barnett a apărut acolo de nicăieri. A reușit să prindă, Oradea se desprinde și Popovic este forțat, practic, obligat să ceară timeout. Cum spuneam, în primul meci din runda a doua a play-off-ului, sau în fine a grupei valorice A, mai corect spus, UBT Cluj-Napoca a pierdut 72-76 cu Steaua CSM Exim Bank București. Mâine se joacă partida dintre BC Mureș, Târgu Mureș și CSU Atlasib Sibiu. Partida care începe la ora 18 și va fi în direct la DigiSport. Transmitem astfel, iată, toate cele trei meciuri și ale acestei runde a doua a fazei secunde. Popescu reușește să transforme liberele și scorul
Devine 14-11. Oradea în ofensivă cu Mandache. Franklin reprimește de la Lucic. Franklin liber la 3 puncte din 0 grade. Ratează, recuperează Micić. Și acum Pilcevic. Apoi la Micić. Pilcevic. Întrundere bună a lui Pilcevic. Nuhanović încercat să-l agațe, să prindă un capac. Ce fază, ce contraatac. Barnett după o pasă printre picioare dată de Franklin. Contraatac de All-Star Game al orădenilor, care joacă și pentru fani. 16-11 scorul. Hargrove aruncă repede, recuperează Lucic cu ajutorul lui Nuhanović. Acum Franklin. Duel acolo sub panou între Popescu și Nuhanović. Fără un fault împotriva postului internațional român, care da, l-a tras pe Nuhanović. Decizia este corectă. Ionuț Greere a scris pe Basket la DigiSport, pe pagina noastră de Facebook: Craiova nu a mai câștigat din 2009 la Oradea. Astăzi trebuie să vină și victoria. Este un meci însă greu. Spuneam, venit doar cu 5 străini împotriva unei echipe în mare formă. CSM CSU Oradea. Mandache înlocuit acum. Se face dublă schimbare la Orădeni. A intrat Marković în locul lui Mandache. Imediat schimbat și pivotul, pentru că trebuie să fie un român pe teren, și acela este Bogdan Țibârnă. Celălalt Bogdan Popescu marchează de 3 puncte pentru Craiova și diferența dintre cele două echipe este una de o posesie. Fault acum pe urmărire după această ratare a gazdelor. Revedem șutul lui Barnett și faultul comis de Țibârnă asupra lui Popescu. Din nou două libere pentru Bogdan Popescu. A doua intră, prima nu. 6 puncte pentru Popescu, 2 avantaj în favoarea orădenilor. Lucic ezită și face bine, face bine Uroș Lucic. A preferat această pătrundere, o ralanti pe lângă 5-arul Travis Bureau. A urmat o oferită cu mâna dreaptă, end one pentru Uroș Lucic. Și orădenii ajung la 20 de puncte marcate și în mod normal vor mai avea o posesie în acest prim sfert, din care mai sunt de joc 25 de secunde acum. Popescu, Pilcevic, Bureau, se apără Țibârnă la el. Popovic cere un faul la contactul dintre cei doi jucători. 8 secunde din partidă. Lucic de 3 puncte. Lucic! Ce final de sfert 1 a orădenii! Ce final de sfert 1 are Uroș Lucic! 6 puncte marcate în 30 de secunde de extrema de forță a gazdelor. Și Oradea termină primele 10 minute de timp efectiv de joc în avantaj, 8 puncte, 23-15.